Pinacoteca a fost înființată în 1933, deci are o istorie deja destul de veche. Primele donații au fost cele oferite de soțiile lui Filip Marin și Movilă. Iar această primă expoziție i-a pus în valoare. Următoarea expoziție a confruntat publicul cu peisajul bucureștean. Cumva am putut vedea felul în care artiștii au perceput Bucureștiul de-a lungul timpului în expoziția de la Urbea Patriarhală la Capitala Marilor Înfăptuiri, deschisă în 2017. În spațiul românesc, redarea peisajului, a naturii vii, a căpătat profunzime odată cu Nicolae Grigorescu, arta plastică autohtonă devenind prin creația lui cu adevărat înnoitoare. Grigorescu se desprinde definitiv de maniera academistă de tratare a peisajului datorită vibrației romantice a percepției sale artistice. Mai mult decât atât, îmbinând peisajul rural cu detaliul etnografic al costumelor personajelor reprezentate în natură, Grigorescu a definit în pictura autohtonă caracteristica specificului național. Ștefan Luchian, marele maestru al florilor, este pictorul care a manifestat în toată opera sa un pregnant simț al naturii. Din cauza bolii de care a suferit, Luchian nu a mai putut la un moment dat să picteze în peisaj. Imobilizat la pat, el a adus natura vie în pictură și prin intermediul naturilor statice cu flori, disipând granițele dintre cele două genuri artistice. La Teodor Paladi, natura statică rămâne foarte bine individualizată, devenind un gen major, alături de nud sau de scenele de interior, care i-au definit creația și care au făcut să fie considerat cel mai rafinat pictor român modern. Cu aceea strălucire metalică, dură, a culorilor, Gheorghe Petrașcu a excelat în ambele genuri, peisaj și natură moartă, creând lucrări emblematice care l-au definit ca un mare maestru al picturii autohtone.